Tusea și ciocolata, oare ce au în comun? Tusea poate fi mai mult decât enervantă, poate să-ți perturbe somnul, munca și chiar viața socială. Dar nu-ți fă griji, astăzi urmează să-ți ofer două soluții naturale. Uleiurile esențiale de eucalipt, mentă și cimbru pot face minuni în liniștirea tusei. Fie că alegi să le inhalezi, să le adaugi într-un difuzor sau să le diluezi cu uleiuri purtătoare pentru un masaj plăcut pe piept, acestea funcționează ca prin magie. Și, bineînțeles, surpriza dulce despre care îți vorbeam, ciocolata neagră. Dincolo de gustul său minunat, ciocolata conține teobromină, care acționează ca un supresant al tusei. Deci, răsfață-te cu o bucățică de ciocolată fără să te simți vinovată.